atunci când am văzut anunțul că această femeie este însărcinată cu al doilea copil, când cel mic, adică cea mare deja, are abia un an, atunci am rămas mască. Eu mă bucur foarte mult că acum tinerele mămici au curaj să nască atât de repede un copil după alt copil. Vorbim în aceste momente despre femeia care cucerește pe Instagram, Helen Monroe. A anunțat de curând sarcina și începe pe Instagram să fie foarte, foarte colorată și are niște ținute care pot fi recomandate, în special celor care duc o sarcină în această perioadă și cărora nu le este frică de culoare. Astăzi trebuia să ajung aici în platoul nostru. Din păcate a ajuns la spital. Noi ne rugăm pentru tine, draga noastră, și sperăm că vei reveni cât de curând împreună cu bebița cea mare și cu bebița din burtică. Haideți să vedem acum câteva idei de cum puteți să vă asortați în această perioadă fiind însărcinată. Helen Monroe ne-a deschis larg ușa la propriu în garderoba ei ca să putem admira toate frumusețile de aici. Cum le asortează, cum le găsește detaliile și accesoriile potrivite, e o adevărată operă de artă. Dar cel mai important e că o face și acum, fiind însărcinată pentru a doua oară. Atunci când sunt însărcinată, sunt mai inspirată și nu știu de ce se întâmplă acest lucru, dar mă bucur pentru că sunt o mămică stilată și toată lumea admiră acest lucru la mine. Nu se regăsește în rândul mămicilor care oftează în momentul când nu-și găsește ținuta, ba din contra, improvizează din ce are ca, într-un final, să arate perfect. Încerc să port aceleași lucruri ca înainte de sarcină, doar ca să le aleg pe cele mai potrivite, dintr-un material elastic sau modele mai oversize. Din acest motiv, Helen nu își reînnoiește garderoba cu haine destinate mamelor în devenire. În prima sarcină nu mi-am cumpărat nimic, din principiu probabil, pentru că după 5 luni jumătate, 6, trebuia să cumpăr mărimea M, iar pe mine mă speria acest lucru, pentru că din X am ajuns la mărimea S, iar apoi la M ziceam noi, nici nu dau bani pe piesele astea. E o explozie de culori frumoase și rafinate, indiferent de zi și temperaturile de afară. Asta pentru că radiază de fericire mereu. Pentru mine nu contează timpul de afară. Probabil eu pot să fiu unica de pe stradă îmbrăcată așa cum poate nu se cuvine sau culorile care nu se poartă în ziua aceea ploioasă, dar e mai bine așa. Și dacă vremea ploioasă nu o împiedică să fie stilată, nu ne-a mirat nici faptul că încă nu a renunțat la pantofi cu tocuri. Eu ador să port tocuri. Eu le port în clasa 6-a, oricât de stran n-ar suna acest lucru, dar eu fără tocuri nu pot. Orice ținută arată altfel dacă ea este purtată pe tocuri. Helen nu a ezitat să vină și cu niște sfaturi pentru femeile însărcinate. Nu este necesar să ne arătăm burtica voluminoasă, pentru că asta este ceva ce fac toate, dar ca să arătăm și bine, și stilat, și frumos atunci când suntem însărcinate, trebuie să adoptăm un stil cum l-am adoptat înainte, dar și pe parcursul acestor 9 luni.